creativ. Știm că o perioadă magică a vieții este copilăria. Noi ne-am propus astăzi să transpunem în scenete această perioadă minunată a lor. Sper să învățați cu toții ceva din toate scenetele prezentate, pentru că ele sunt educative. Și să încântați spectatori. Voi astăzi sunteți? Da? Jucați roluri. Rolurile pe care le are mașina cerebrală. Dar, adică rotițele care se învârt acolo. Dar acum ne lăsăm la o parte ca să dovedim, nu, spectatorilor, că suntem cei mai buni actori. Sceneta iese, da? Așteptați la ușă. Am pus acolo un program pe tablă, așa se succed scenetele pe care ni le-am propus. Și putem începe. Atenție! Este întâmplat că ne punem 10 texte întrebări și înțeleg pe cei din jur în ce pot scoate din răbdări. Dar credeți că noi, copiii, nu avem nimic de spus? La întrebări nerăbdăte ne așteptăm și noi răspuns? Când o întreb ceva pe mamă, ea îmi răspunde răspicat. Uite, ia cum vă fac. Toată ziua țin de gura, nu mai știu ce să mă fac. Le iau afară, de filmare, ce ție cu ăștia mici? Mai întreabă și pe tata când vine de la semin. Vine tata și răspunde la aceeași întrebare. Pune-ți capul la gândire că doar ai crescut, ești mare. Nu mai înțeleg nimic. Copil sunt, mare sau mic. Pentru că până acum nu știu ce să iau de bun. Că într-un ceas, țin să vă zic, sunt și mare, sunt și mic. Într-o zi, când mă jucam cu un copil sus pe Maidan, am găsit o jucărie. Ea mea, dă-mi-o mie! Lasă-lui că ești mai mare. Atunci am dat o minte și pe când marcam un gol, un băiat cu sub mâncările și la ea fără ocol. A rămas plângând pe dușă, zicea, nu mă scrie de mărit, dar nu nimic. La venirea de la școală am găsit una din greșeli culinara funcționează. Mama îmi spune de moment. Ești mare și înțelegi acum măcar că ești mare, ești școlar. Iar bunica mai dă moale, zice blând, fără spiare. Vai săracul micuță, s-o criticat și el, nu merge da așa, care nouă are avea. Dați răspuns la întrebare, copil sunt, dar mic sau mare? Povestea asta nu s-a întâmplat chiar de pe vremea când se păscoveau pulcii, ci mult mai departe. Un pulci a devenit tare nesuferiți, iar eu, copiii, vă doresc să nu aveți de-a face cu ei. Cică, nu departe de casa caprei cu trăiesc, își avea casa un iet cu 3 capre. Era un iet ca toți iezii, nici mai mare, nici mai mic, nici mai frumos, nici mai urât. Cum să spun, nici prea prea, nici foarte foarte. Numai că el, în loc de o capră, avea 3. O capră mamă, o capră mătușă și o capră bunică. Grozav de bine mă ducea el. Meargă
meculiță, ce mai trai? De dimineață și cât de la zilnică de lungă până la răsarea nopții, e doar poruncea. Capra mamă! Îmbracă-mă! Nu pot singur! Mătușă capră! Spune nepoțelul meu drag. Ospătează-mă! Nu pot singur! După care doi toată ziua juca pe afară, iar seara, când se întorcea acasă, se întinda alt și striga. Capră bunică! Spune nepoțelul meu spune. Adjoarne-mă! Nu pot singur! Într-o seară, după ce e de la dormit, bătu la poartă vecina lor, capra cu 3 lei. Cupele mele curate, am venit pe casă domnilor voastre. Vedeți că se din cel mare și aș vrea să-i pregătesc și mă spăti să-i se ducă vestea. Îi spune și veniți să mă ajutați cu umblenitul sărmăluțelor, umblenitul colacilor și cea mai pic și care răsplată o să vă așez în capul meu când și mă răsplăți de onoare. Vă învoiți? Se poate să nu ne învoim? Mâine în 28 la mâna ta, ura! Te ajutăm cu dragă info. Cât privește răsplata, să ne așezi în capul mesei. Cinstea nu fi prea mare, că noi cerem să nu-ți faci capul cu ea. Piedul se trezește singur de dimineață. Capră mamă! Îmbracă-mă, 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 îmbracă-mă! Nu pot singur! Nu mai striga atâta, iedule! Dacă nu poți să te îmbraci singur, aruncă hainele și nu mai decât te îmbrac. Mătușă capră! Ospătează-mă, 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 ospătează-mă! Nu pot singur! Nu mai striga atâta, du-te, mai bine spune-mi unde e mâncarea și te ajut eu, te spătez eu pe cine. Capră bunică! Adorme-mă, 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 adorme-mă! Eu nu pot singur! Nu mai zic cu atâta, Elusule, lasă că vine o să te ador. Nani, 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 am să-l mănânc pe Edu cel răspățat râzghia. Nani, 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 nani. Piedul se eliberează din brațele de lucruri și când de țipuri. Între timp, cele 3 capre se întorc acasă. Piedul se întoarce și el. Capră mamă, capră bunică, capră mătușă, am să povestesc ce mi s-a întâmplat. Dar nu întâi să mănânc ceva, că tare mi-e foame. Piedul începe să mănânce. Povestește, dar adorme cu capul pe masă. Explodată și nu pare. E unde s-o turnat, hainele îi sunt în pat, o șosetă mai secă, tocmai în mijloc stecă. Camerele toate plină de resturi de mâncare. Ungi, semințe aruncate, tot într-o Dacă vezi pe ei de cap, în pantofe pe dular, artoftăște pe cocor, rădăcii doritor. Hainele de pe pliet sau putea fi frigide. Întrenarul de stângău de frigide. Ala portocală, Felicia Maradana, Tarnirul de Rodolat, numele-i lăutat. Toți colegii de clasă, chiar și cei dragi de acasă, voi copii să încercați, însă nu îi semănați. Și nici o părere pe care să o întreb. Bună ziua, nu poate fi. Bună ziua și așteptați să vă dau de... Îmi pare rău, dar nu. Mă ales că avea să am băieția care l-a uitat de Dumnezeu. Copii, vă
Asta nu. Dar mă bani. M-au trimis pe mine să vă spun. V-am spus. Acum, Asta e tot? tot. N-ai uitat nimic? Nimic. N-ai uitat. L-ai uitat când ai intrat pe bună ziua. Unde l-ai uitat? Nu știu. Nu se poate să nu știi. Amintește-ți. Nu poți pleca așa la bun. Bună ziua. Gândește-te puțin. Ai mai fost pe undeva înainte să vii pe la mine? Am trecut pe acasă. Poate l-ai uitat pe bună ziua acasă. Ai telefon? Da. Săptămâna, bunicuță, iată ce aș dori să vă întreb. Nepotul dumitale e la mine. Mi s-a întâmplat ceva foarte ciudat. L-a uitat pe bună ziua. Nu cumva l-a uitat acasă? Nu, din păcate, nici când a venit acasă nu l-avea la el. A deschis ușa la bucătărie și a spus: bunică, mi-e foame. A plecat în pârjoare și apoi a plecat tot fără bună ziua. Nu știu unde l-a uitat, poate a fi dumneata ceva. Voi afla, promit. Mulțumesc, bunicuță, sărut mâna. Nu l-a uitat afară. A mai fost undeva? Am trecut pe la chioșc. Care chioșc? Chioșcul școlii. Am întrebat dacă... Noroc. Fii bun. Noroc. Fii bun. Fii bun și dă-mi informații. A trecut mai repede de la dumneata un băiețel simpatic și candărit. A trecut, i-a întrebat dacă am adus cornul și ciocolată. Fii bun și te uită dacă nu cumva l-a uitat pe bună ziua ei. N-are rost să mă uit. Știu sigur că nu l-a uitat aici, fiindcă nu l-avea. Poate l-a uitat în altă parte. Noroc. Mulțumesc. Nu l-ai uitat pe bună ziua nici la chioșc. Ați fost pe undeva? Nu. Asta înseamnă că l-ai uitat pe bună ziua la altă. Lasă-mi să sărut mâna. Iată ce am venit să nu întreb. Acum că au plecat toți copiii acasă, ați făcut curățenii? Mai încape vorbă? Într-adevăr, nu mai încape. Cred că acest băiețel l-a uitat pe bună ziua la școală. Nu ne-ați găsit? Ba da, l-am găsit în buie, în buzunarul săpului. La școală l-are tot timpul. Îndrăvește domnilor profesoare, domnii directoare, înziștorilor, tuturor cu care se întâlnește. Cum să spune, e un copil tare respectiv. Dar de vreme ce nu te mereu pe bună ziua în buzunarul sacoului, cred că nu face o impresie la fel de bună peste tot. Mulțumesc. Bine că l-am Ți l-am găsit pe bună ziua. Vrei mereu la școală în buzunarul sacoului. Asta nu se poate. Ai nevoie de el peste tot unde te duci. Să rămâneți. Mulțumesc. Mă să am grijă de el dacă nu mai... Prietenia și istoria mă întreabă. Și poți te rog să-mi spui de ființa ce mi-e mama? Dorința de frumos? Asta ce oare? Și tot ce văd acum, în jurul meu mirat, copilăria, zici, cât viața toată ține? Se știe că de la descoperirea extemporanelor, textelor, a lucrărilor de control și a testelor, toate acestea se numesc. Așa se știau. Lucrări scris. Se cunoaște la fel de bine și procedele. Elevii au mai de hârtie în față. Se gândesc câteva clipe, apoi se spun pe lucru. Adică pe lucrare. Bineînțeles, cei care s-au pregătit. Ceilalți fac și ei o lucrare scrisă, dar mai mult vorbit. Urma lucrării, oricare. De pildă, cum am petrecut vacanța. Și iată pe noul
more brusc. Bine, va. Vacanță se scrie cu fumare? De ce, mă? Doar a fost vacanță mică. Stai mai oblig ca să văd și eu. Și scrie mai mare să mă binoclez și eu. Când a început vacanța? La 30, Lena noastră, e sigur. Ah, are un număr de acoperă 3 propoziții. Ce scrii tu acolo de Ploiești? Trebuie să scriem de regiunile spărătorintele? Haide, mă, spune. Bine, să știi că nu mai vorbesc cu tine niciodată. Lasă-că. Haide, spune. Bine, lasă-că mai vii pe la mine să dau pompa de bicicletă. Haide, mă, spune, că-ți dau și bicicleta și pompa. Ce-ai scris tu acolo în rândul al treilea? Ploscă sau ploscă? Prospăi? Nu vrei să-mi spui? Bine, las că am să mă plâng eu colegilor de tine. De ce să te plângi? Că nu te-am lăsat să copilezi? Nu, că scriu urât și indescifrabil. De priviți pe fiecare. Eu sunt nota cea mai mare, cea mai mare, mai frumoasă. De toți elevii aleasă. Sunt nota cea mai iubită. De toți elevii dorită. Îți dorită, știu eu bine. Dar ca să ajungi la mine, trebuie întâi să înveți, să citești și să repeți. De nu știi lecția bine, nu cred că vă vei obține? Da, dacă m-ai obținut, mare ai făcut. Căci cu mine în viitor te vei ajuta în zbor. Eu sunt bară de lansare și racheta purtătoare. Zborul spre viitor în lumea științei. Nu fi amestit de atâta zbor în lumea științelor. Eu sunt mai mic decât ea, însă ea e sora mea. Îndoială nu încape că suntem rude de aproape și pe cinstea mea vă jur, de nu ea și eu sunt buni. Ho, ho, ho! Râdeți voi, râdeți degeaba și n-aveți pic de umor. Vă asigur că nici la mine nu se ajunge așa ușor. Să știi bine, bună oară, că nici eu nu vă pic pară și cu mine ajung departe cu condiță să știi carte. Deși frate cu ei când n-am putut să mă fac mare și am rămas din întâmplare mai micuț, n-am mai crescut. Pentru asta e vinovat și cel ce ne-a inventat. I-a pus în față pe ei, pe mine pe locul 3. Dar de câte mi se pare, eu sunt cel mai de purtare. Însă de vorba de sport, nici eu nu mă las ușor. Oh, mă duc și eu, se poate, tot se face, dar pe roate. Cu mine copiii sunt mai aproape de pământ. Care vrei să mergi cu mine, pune mâna, învață bine. Oh, ce sclifosit surată! Viță nobilă, curată! Zău, mă ofticat de mor! Ei și familiile lor sunt niște lăudăroși și mult prea pretențioși. Auzi vorbă în gura lor, vom zbura în viitor pe culmea științelor. Sau știți bine, bună oară, că nouă nu pică pară. Chiar și eu, pârlit vecin, pune copiii la chip. Cere și el teorie, n-are pic de omenit. Uite, eu nu-i chinuiesc, cu mine așa-i primesc. Hai copii, veniți la mine, nu vă cer să știți prea bine. Să aveți voi vreo idee de o rezolvare de creier. Hei, să trec clasa fecioare, asta e bucuria mare. Ce faceți în viitor, asta eu nu știu. Parol. Eu le cer și mai puțin. Cum nu știu la mine? Îi primea soră. Ce vrei, că sunt și ei mitite. Eu nu am pretenții mari să devin înălțătura. Știu un proverb frăție ce îl dă dreptate mică, care spune ca să zică prea multă minte stie. Oricum ați înălțați pentru 6 de ani. Viitor. La viitor. Mă duc și eu tot cu sport. Dar nu în spații stelare. Nu, eu vă conduc la bani. Păi zău, nu e mai ușor decât să urc să cobor? Orice ați face, orice ați spune, eu nu am egal. O sănătate semne și nu mă compar cu voi 6 și 7. Puteți spune că ați fi și colinică de mine, că nu știți habar n-aveți cum salvez capul fixit și nu aș descurca ușor de n-aș avea de la domnul profesor. Ce te urțuri mai 10 cu gândirea aici. N-ai avut de unde afla că sunt jumătatea asta? Să știe poporul că eu salvez pe oricine, dacă urgențe rușine importante că în prezent, nu rămâne mâine, ce se va întâmpla. Nu e răspunderea mea. Fraților, cine m-a creat a avut minte în cap. După chip și asemănare, scaun sunt esență tare.
obiect pentru ședere, fără niciun stres, mai bere. Stau frumos, mă odinesc, fără să mă dăsătesc. Gândind, învățând, lucrând și la ore răspunzând, cu 10, 9 sau 8, e adevărat că pot. Să-mi iau seva din științe, să-mi deplinesc dorințe. Nici cu 5, 6 sau 7 nu poți ajunge departe. În fi tot te muncești, nu prea poți să te izbunești. Așadar, veniți la mine și o să vă fie bine. Ha, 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 onoarea mea! Hai că vorbești fără rost. Cine vrea să fie prost, oricine fuge din cheie și patru, știi prea bine. Afară era soare și cerul albastru. Acum e prea frumos, o să-ți spun mai târziu. Ieși în curte, întâlni un fluture care îl duse în livada, apoi un cățel care îl purta până la marginea satului. Nu peste mult timp se înseră și băiatul se întoarce acasă. Acum e prea târziu. A venit somnul, vă scrie mâine într-o recreație. Așa se face că pe caietul băiatului se află. Se învie o notă mică dintre acele care se învin ca un spin în sufletul oricărui școlar. E supărat, băiatul zise: Ce mine ar fi ca într-un schiașă pe unde tine, să le uz, să le sac și ele să crească de la o zi la alta. Își privi caietul. Început să printre lacrimi, nota îi se pără schimbată. Uite așa cresc notele, stăpâni de pe la. De fericire, lacrimile îi se clară și în caiet se afla tot nota cea mică. Spre seară, început să scrie tema pentru a doua zi. Se gândea, socotea, scria. Când termină, o bobiță de sudoare căzut pe caiet. A doua zi, când profesorul a ajuns în dreapta băiatului, corectă exercițiile și nu găsi nicio greșeală. Puse nota 10, chiar unde căzuse bobul de sudoare. Atunci, băiatul a înțeles ca nota să crească, nu a fost nevoie de străfitoare, nici de lacrimi, ci doar de prelunite și o bobiță de sudoare. Crezi, de Ana Maria Bujor. Învață de la viață să știi cum să trăiești. Privește în jur, zâmbește și învață să iubești. Învață de la mama ce înseamnă dragostea, învață de la tata să ai răbdarea sa, învață dintr-un mungur un arbore să crești, dârs, hotărâți, tenace, în viață să răzbești. Fii gingaș ca o floare în roa dimineții și blând să fii mereu ca soarele dreptății. Învață de la lume să nu fie rău ca ea, blândețea, bunătatea să fie calea ta. Primește din bătrân înțelepciunea în dar și experiența ce n-a fost cândva dar. Învață din greșeli căci nimeni nu-i perfect. Însă a doua oară te îndreaptă. Ții corect. Prin greutatea vieții cu zâmbet să pășești. Învață de la toate căci tot regretător. Doar sufletul rămâne doar nemuritor. Noi suntem cu
personale ale lor despre copilărie. Ce credeți voi despre ea? Voi vă aflați la o veste foarte frumoasă, da? Cum ați definit voi copilărie? Hai, încercăm! Încercăm! Eu cred că copilăria pe care noi acum o trăim este o lume doar a noastră, a copililor, în care putem face orice și totul este posibil. Întrebări. Ioan. Eu cred că copilăria este ceva care trebuie să împărtășesc cu alții și care trebuie să te bucuri de el cât ești mic. Dar nu numai, poți să ai în suflet copilăria ta toată viața. Bravo. Eu cred că la vârsta asta de copilărie, la vârsta aceasta, noi, chiar dacă suntem copii, e o vârstă foarte, o vârstă care ne place nouă, care suntem apreciați. Și vă place că sunteți apreciați. Bine, bun. Alte păreri. Eu cred că copilăria este o perioadă a vieții pe care o trăiesc numai copiii și în care, cum să spun, se simt bine, e lumea lor, este... Copiii simt că nimic nu e posibil. Deci totul e posibil, da? În această lume. Ioan? La vârsta aceasta noi putem face tot ce vrem și trebuie să ne bucurăm de ea, pentru că mai târziu noi să avem prea multă treabă, dar cred că o să ne rămână libere la care să ne gândim cât de multe lucruri am făcut atunci când eram copii. De unde știi că veți avea multă treabă? De la mamă, nu? Bun, altcineva. Hai, Ștefan. Eu cred că copilăria este ceva numai care copiii simt, dar poate oricine să simtă că este încă copil, chiar dacă este adult. Așa e. Eu cred că copilăria este baza unei piramide sau cu patru, pentru că de aici pornesc toate lucrurile pe care le vom face noi când vom fi mari. E învățătura cu vedea ce studiul vom avea și, în plus, cam toți scriitorii, ca să dau un exemplu, au scris despre copilăria lor, amintiri din copilărie, ce au făcut ei, sau au luat inspirație din copilărie. Ce au făcut? S-au reîntors permanent la această perioadă, nu? Da. Și au făcut-o cunoscută tuturor. Pentru că, probabil, a fost o perioadă minunată din existența lor. Foarte bine. Bun. Altcineva. Maria. Eu cred că copilăria este ceva care ești adult, că simți acel urmă și chiar când ești copil, tu ai vrea să fii adult, să ești adult, să simți și că se dă de copilărie. Interesant. Așa este. Voi, acum, când sunteți copii, vreți să vă doriți să fiți adulți. Când veți ajunge adulți, veți dori să vă întoarceți la această perioadă. Foarte bine, făcea ce vreți, așa. Foarte bună observație. Bravo. Cristina, Teodora. Când suntem copii, trebuie să ne dăm drumul la imaginație și să trăim momentele speciale din viața noastră atunci, pentru că știu și părinții mei de fiecare dată îmi spun să mă joc, să mă distrez, să mă bucur de copilăria pe care o am acum, pentru că atunci când voi fi mare, deși eu voi fi copil în sufletul meu, nu mă mai pot bucura de acele fericiri ale vieții când am fost copil. Bun. Mai dorește cineva? Da, Cristina. Vrei să revii, nu? Da, dar te-a spus Maria. Noi copiii ne dorim să fim adulți, dar o să trăim și acea perioadă, dar dacă ne dorim când suntem că vom fi adulți, ne dorim să fim copii, nu vom atâta. Nu ne mai putem întoarce la perioada aceasta. Bine, ia spune. Adică copilărie, pe măsură ce crești, unele persoane le pierd din viață, din copilărie, dar tot rămân în
sufletul tău. De exemplu, prieteni din copilărie, învățătoare din copilărie. Te pierzi să măsură ce crești, dar nu înseamnă că nu mai poți să le ai. Le pierzi în sensul că probabil nu le mai vezi zilnic, nu? Persoanele acestea. Dar Bine. să nu le pierzi. Aveți și alte păreri? Vreți să vă mai exprimați și alte păreri? Nu. Nu? Mulțumim tare mult că ați fost alături de noi la această lecție deschisă. Știm că am ales acest opțional tocmai pentru ca elevii noștri să se poată manifesta în plenitudinea resurselor imaginative de care dau dovadă. Chiar actoricești. Ați văzut că deja un sâmbure acolo este și el, sădit cu grijă, va da plântuța de care au nevoie în viață. Pentru că uneori trebuie să jucăm și teatru. Da, la și trebuie să ne transpunem în diverse situații, trebuie să învățăm din anumite situații, da? Și să empatizăm. Asta înseamnă că trebuie să ne punem în pielea fiecărui personaj, să vedem ce se întâmplă. Vă mulțumesc tare mult că ați venit în număr atât de mare. Știu că am pus în timpul zilei și a trebuit să vă învoiți de la serviciu să veniți, dar chiar ne-ați făcut o bucurie foarte mare. O să vă mai invităm, pentru că mai avem și alte teme pe care trebuie să le prezentăm. Deocamdată. Doamna directoare, aveți să ne spuneți ceva? O să le vă felicit pe noastră părinți care aveți copii talentați și vreau să vă spun că, în general, discipline opționale sunt pentru copii, să facă altceva decât ceea ce fac în programa școlară. De aceea vă cerem întotdeauna sfatul, dacă sunteți de acord sau nu, cu opțional. Și eu am salutat ideea colegilor noastre, fiindcă acest opțional se mai face și la alte clase, pentru că am considerat că dragii dumneavoastră copii și elevii noștri doresc să se manifeste și altfel. I-am văzut acum, din nou, că am fost la dânsi și la ore obișnuite și dacă ați observat la voastră, au emoții. Ei trebuie să se învețe, să fie dezvolți. Sunt dezvolți când răspund la matematică, la română, dar ați văzut când au fost în fața dumneavoastră și cred că acasă, când au repetat, nu au avut emoțiile acestea, dar acum au avut emoții. Și vrem să-i facem să fie curajoși în societate, să se poată exprima, să-și poată exprima sentimentele, să se poată manifesta, pentru că societatea este atât de crudă uneori, încât nu ține cont de sensibilitățile fiecăruia. Și probabil, prin acest opțional, vom învăța să fie mai dezvoltați. Vă felicit pe dumneavoastră că aveți copii talentați, frumoși, inteligenți, care au văzut și la oră și sperăm că la anul să facă același opțional sau un alt opțional care să le pună în valoare talentele. Ce-ați făcut pentru anul? Sunt mici campioni. Trebuie să părinții să și... Deci, tot ca să fie puțin, punem cu polonii cu carte. Să-i pregătim puțin pentru clasa a 5-a. Să le punem polonii cu carte. Așa. Ne pregătim pentru concursuri. Eu mi-am propus opționalul pentru anul următor, micii campioni. La care vom lucra, ce-i drept, lucruri deosebite. Deci nu ce lucrăm zilnic la orele de română și matematică, dar exact, da, lucruri deosebite pentru a-i dezvolta și interdisciplinar. Am mai multe discipline în vedere aici, da? Și tot așa să le dezvoltăm cultura generală și un alt obiectiv important pe care l-am urmărit a fost acesta de adaptare mai ușoară la clasa a 5-a. Dacă dintre dumneavoastră vrea să spună cineva ceva, o părere, o critică, o... Dar sunt și copilași la clasa 8-a. Da. Fetele la clasa 8-a au frați pe aici? Exact. Dar e mai cu aici noi. Mai venit să se Oana și Mihai. Atât. Ia să vedem care e. Mihai, ridică-te. Așa și
Atât. Avem toate astea. Așa, Mișoară, o să le